Salutare și bine ați venit la un nou clip. În acest clip vreau să vă prezint o nouă jucărie, un stil MS162, un model mult mai nou, o drujbă pentru gospodărie, micuță, foarte ușoară. Să vă arăt aici câteva detalii. Este un MS162C, fabricat în luna a doua 2024, deci are peste 2 ani de zile. Un motor 2 mix cu carburatoare care se reglează singure cu reglaj electronic, fără a mai fi nevoie să reglați voi. Și am zis să vă fac o mică prezentare, să vă arăt drujba. Am lucrat cu drujba, am exploatat-o, sunt foarte mulțumit și de acest model mai micuț. Are o lungime a lamei și a lanțului de 35 de centimetri, cu o capacitate cilindrică de 30,1 cm3, o capacitate a motorului de 1,20 de kW, adică 1,6 cai putere. Să vă arăt așa și din față. Deci lama este de 1, șanțul este de 1,1 mm, 3x8, 35 de centimetri. La fel lanț de la Stihl, lamă de la Stihl, originale, Stihl Pico, foarte, foarte bună. Fără lamă și lanț, fără combustibil, fără ulei, are undeva la 4,5 kg. Este foarte, foarte ușoară. Aici este și reglajul lanțului, de unde se poate întinde, tensiona sau se poate lăsa mai slab. Avem un singur reglaj la carburator LA, nu mai avem cele 3 reglaje, deoarece carburatorul este un tip de carburator nou care se adaptează singur în funcție de sarcină, turație, altitudine și așa mai departe. Rezervorul de combustibil este de 396 de ml, iar cel de ulei de lanț este de 280 de ml. Eu sunt foarte mulțumit de drujbă, știți că mai am și un MS271, o drujbă mult mai mare, mult mai puternică, iar aceasta este folosită pe lângă casă, la gospodărie, la lucrări mai mici. Acum o să desfac capacul și o să vă arăt cum este sistemul filtrului de aer, bujia și așa mai departe. Am dat capacul jos, așa arată partea cu bujia, cilindru cu pistonul, filtrul de aer. Filtrul de aer se desface de aici, foarte ușor, se ridică de această clemă, după cum se vede e murdar, trebuie schimbat, iar asta este carcasa filtrului de aer, la fel prinsă în două șuruburi cu piuliță, iar un șurub este aici, iar de desubt este carburatorul. Să vă arăt așa câteva detalii. Iar aici la bujie, fișa cu aprinderea și cu bujia originală. La fel, dacă doriți să puneți filtrul de aer înapoi, se pune în aceste două cleme și pur și simplu se apasă. A făcut un click, iar acum filtrul de aer este instalat. Am zis să vă arăt și partea cu ambreiajul. Are siguranță această șaibă, oala cu pinionul. Așa arată pinionul în momentul de față. Iar aici este pompa de ulei cu orificiu, cu întinzătorul. Da? După cum puteți vedea, are o gheară de plastic. Mă voi interesa dacă se poate pune gheară de metal. Văd că are două prinderi, două orificii. Vă rog să-mi lăsați în secțiunea de comentarii. Da, cam așa se prezintă drujba. Vă rog să-mi lăsați în comentarii dacă ați lucrat cu acest model, dacă dețineți, dacă doriți să vă luați în viitor. Iar până data viitoare, până la un nou test,
când vom face cu ea. Să ne auzim numai de bine, spor la treabă să aveți și nu uitați like, share, subscribe și click pe clopoțel și dați acolo o abonare la canal și părerile voastre în secțiunea de comentarii. Numai bine, sănătate, la revedere!